Bine v-am regăsit, dragi cititori Herald, la o nouă rubrică Cărți deschise pentru minți deschise, o nouă ediție a acestei frumoase rubrici cu care v-am obișnuit anul acesta. De data aceasta, în cadrul unei noi campanii, o campanie joc, i-aș putea spune, pe site-ul editurii Herald și de asemenea pe pagina oficială de Facebook a editurii. Este vorba despre campania Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine. Pentru că este frenezia și entuziasmul acesta al lunii decembrie, luna cadourilor, se apropie sărbătorile și toată lumea este așa într-un soi de efervescență și de bucurie, dărnicie, bunătate. Ne-am gândit să inițiem această campanie și să strângem pe lângă noi pe toți prietenii dragi cu care noi am colaborat în acest an și cu care am făcut lucruri frumoase, interesante, bineînțeles și cu ajutorul tehnologiei, în contextul acesta pe care noi de altfel știm foarte bine de 7, 8, 9 luni de zile cât or fi încoace. Astăzi alături de noi este Andreea Ionescu, coach, trainer, consilier dezvoltare personală, o prietenă foarte, foarte dragă mie și editurii Herald. Și îi mulțumim că a acceptat să intre în acest joc, în această campanie, Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine. Câteva cuvinte despre acest an, cum l-ai simțit, cum se încheie el, cum privim spre viitor și un mesaj pentru cititorii Herald, care în număr destul de mare ți-au urmărit interviurile pe care eu le-am realizat cu tine pe subiecte atât de diferite și de frumoase. Și atunci venim înaintea lor și cu acest mesaj pentru anul care începe. Și apoi, bineînțeles că noi vom continua joculețul nostru, eu îți voi dărui ție o carte și tu la rândul tău vei dărui unei persoane dragi o altă carte. Sorin, în primul rând îți mulțumesc și mie îmi sunteți foarte dragi și vă mulțumesc că existați și că sunteți în continuare deasupra apei și respirați și faceți lucruri. Cred că e foarte important să ne ținem cârma pe vremurile astea. Pe 2020 l-am simțit de dinainte de a veni, eram în noiembrie-decembrie la seminariile mele săptămânale de meditație și le spuneam, vedeți că vine un an care o să ne solicite maestria, vedeți că vine un an care să ne solicite maestria. Pentru că dacă am dat cu toții un examen, anul ăsta a fost despre arta de a fi. A trebuit să reînvățăm să fim. Și cred că ăsta e cel mai grozav lucru dacă reușim să încheiem anul cu acest lucru. Ar fi minunat. Noi vorbim astăzi în 14 decembrie, este zi de eclipsă solară și practic se deschide poarta către tot intervalul mare până în 21-24 decembrie, care este de reprogramare personală. Deci ăsta e momentul să vă gândiți foarte bine la ce vrea sufletul vostru să faceți. Asta este ceea ce ar urma. Cred că în 2021 nu mai e loc pentru mercenariat. E loc pentru urmarea vocației. Și cine își urmează direcția va putea să progreseze. În rest, am impresia, cred și simt că vom fi extrem de sancționați pentru orice fel de încărcare a acestei alinieri cu noi înșine. Deci, dacă ne gândim bine în perioada asta, încep și cele 12 nopți magice despre care vorbea Rudolf Steiner. Deci o perioadă foarte bună de reflecție. Mulțumim că suntem întregi. Mulțumim pentru lecțiile pe care le-am învățat. Mulțumim că suntem înconjurați de iubire, chiar dacă ea se manifestă altfel decât până acum. Și dacă reușim să ne păstrăm starea asta, eu cred că putem să trecem mai departe cu bine. Un mesaj pentru cititori. Aoleo, îmi vine așa de multe, Sorin. Dar fiți conștienți. Fiți liberi. Fiți prezenți. Fiți fericiți. Pentru că acestea sunt
elementele care ne ajută să parcurgem orice fel de furtună și care ne creează, ne recrează pe noi înșine. Cred că este foarte important să încetăm, să ne mai văicărim, cum facem mai ales noi românii, dai telefon și întreb ce faci. Aoleo, că să vezi, că ce mi s-a întâmplat și așa mai departe. E foarte important să ne hotărâm să facem bine. Să ne facem nouă bine, să fim bine și să le facem și bine celorlalți. Cam asta ar fi mesajul. Mulțumim foarte mult, Andreea, și continuând jocul, așa cum am spus la începutul materialului, eu îți voi oferi o carte pe care cred că tu nu o ai în biblioteca ta și pe care ți-o dorești. Este vorba despre Gonsar Rinpoche, o carte publicată în colecția Himalaya, Esența doctrinei budiste. Iar tu, la rândul tău, vei face același lucru și vei dărui o carte unei persoane dragi. Nu e niciun secret, budismul mi este foarte aproape de suflet, deși sunt fundamental creștină. Mi se pare că în budism găsim o metodă de lucru cu noi care este fără egal. Și mă gândesc să dăruiesc tot o carte de budism care se numește Mintea liniștită și senină și care este scrisă de Dalai Lama. Cui o dăruiești? Eu dăruiesc Oxanei, care a făcut parte foarte intens din viața mea anul ăsta și care îi mulțumesc pe calea asta pentru tot ceea ce a făcut pentru mine. Cu drag. Și noi ne bucurăm pentru gestul tău. Tu ai citit această carte a lui Dalai Lama. Cum... Și încerc să o practic pe cât posibil. Cum te-a, să spunem, schimbat, transformat în așa măsură, nu știu, poate sensibilizat, impresionat și a pus amprenta în așa măsură încât simți această nevoie lăuntrică, firească, de a da mai departe, atât de a recomanda, dar și de a dărui această carte, pentru ca și altcineva, uite, o prietenă foarte dragă, să simtă probabil același lucru pe care l-ai simțit și tu citind această carte. Pentru mine, ca experiență, cartea îți arată de ce se întâmplă niște lucruri. Ce să faci ca să nu se mai întâmple lucrurile neplăcute și dacă te hotărăști să practici, că de fapt acolo este toată nuca, atunci îți oferă o cale de transformare care este aproape de nesimțit. E invizibilă, dar care lucrează la un nivel foarte profund cu tine. Și cel mai bun lucru este că poți să fii mai liniștit și mai fericit în momentul în care recunoști ceea ce budiștii numesc otrăvurile mentale și nu mai cedezi tentației, seducției acestor otrăvuri mentale, ci hotărăști să stai într-o atitudine de echilibru, de bunăvoință, de compasiune și de bunătate iubitoare, căci acestea sunt cele patru așa numite nemăsurabile, cele patru petale ale unui mod de viață care poate să te facă să fii mult mai fericit decât cel, hai să zicem, normal, tradițional, în care alergi să faci lucruri, alergi să câștigi bani, alergi să cheltuiești bani, te ciocnești de tot felul de oameni cu ocazia asta și ai tot felul de situații neplăcute. Dragii noștri, iată câteva cuvinte frumoase împărtășite de Andreea Ionescu despre această minunată carte scrisă de Dalai Lama și despre ceea ce înseamnă budismul tibetan. O carte pe care Andreea Ionescu o dăruiește Oxanei, după câte am înțeles eu. Îi mulțumim foarte mult, cum spuneam mai devreme,
că ai intrat în acest joc în care ne dorim să intrați și dumneavoastră, pentru că pe lângă cercul de prieteni și de colaboratori și de apropiați pe care îl are editura Herald și cu care, așa cum spuneam mai devreme, a făcut lucruri frumoase în decursul acestui an, chiar în condiții poate ceva mai vitrege. Noi ne dorim ca și dumneavoastră cititorii să fiți alături de noi, să urmăriți materialele pe care noi le realizăm și pentru că tot vorbeam puțin mai devreme despre a dărui și despre perioada sărbătorilor și a lunii decembrie, ca lună a cadourilor, bineînțeles, în cadrul acestei campanii ne-am gândit și la dumneavoastră și orice titlu din portofoliul editurii Herald, bineînțeles, în limita stocului disponibil, adică să se afle pe stoc, are o reducere de 30%. Iată, ne-am gândit, așa cum spuneam, și la dumneavoastră. Mulțumim foarte mult, Andreea Ionescu. Noi ne dăm întâlnire la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise în cadrul acestei campanii. Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine, bineînțeles cu un alt invitat care va face același lucru, va dărui o carte unei persoane dragi, cum îmi place mie să spun, deși poate e un clișeu, l-am mai întâlnit probabil, povestea merge mai departe. Cu siguranță l-am mai întâlnit, dar îmi place atât de mult încât îl folosesc și eu. Da? Povestea merge mai departe. Povestea merge mai departe, Sorin, merge mai departe și pay it forward, zice englezul, da? Pentru că ceea ce faceți voi este un fel de dăruiește și iarăși nu pot să nu închei fără să-l citez pe Nae Steinhardt, care spune, dăruind vei dobândi. Corect. Să aveți un an bun. Mulțumim foarte mult! Așadar, dragii noștri, să aveți o zi frumoasă în continuare. Cum spuneam, ne dăm întâlnire la un nou episod în cadrul acestei campanii. Până atunci, să aveți o zi minunată în continuare și lectură plăcută. La revedere!